Deci, Monster Defense King. Creacul colorat. Nu, ce îmi place. Nu prea încet. Că nu se audă comentarii. Să dăm pic. Jocul este speranță de plătare. Hai. Let's go la un nivel. Start. Nu știu. Că trebuie să apăs doar pe nivel și atât. Spawn. Stop. Nu știu. Poți să te ca închid într-un vals. Tare. Tortă. Bate pe mine cu piticania lui. Că ai cu piticania ta. Pe bune, poți să pui pe auto. Acum mai unul. Say, what? Ce s-a întâmplat în ăsta? Next. Că-mi place jocul. Reclama vieții. Așa. Doi noi? Nu stăm aici baterii. Da. Set. Aici. Așa. Și rău să-mi pun șorțul. Set. Aici. Așa. O puntă. Hai. Stop. Cred că e foarte ușor să-l bat. Hai. Pun pe auto că... Da, e cam nașpa. Vreau să-mi pun ceva în plăci, e trăpețe. De ce mi-au scutul ăsta? What? What? Ursuleț? Mamă, ce ursul, că e baza aia cu... Nice. Next. Start. Nu mai am loc să pun și pe ăla din păcate. Start. Peste limit. Nu știu care îmi pune. Free. O din mort. Se duce pe să-și ia heal, bă, ce umbră. De ce să ții heal? Pe bun, asta seamănă cu Skype. Cu Spike de pe Brawl Stars. Say what? Mamă, și pus unul mai pe... Bine zis. Ăla agility. Și am unde ăla. Până merge de merge. Albune de heal? Scutul ăla de heal? Hai, start, bate-l. Vine ursul. Deci se dispare pe ecran, bam. Hai, o să mi-l pun. Și are cumva unul. Eu nu pot să-l pun. Stop. Serios. Hop. Stop, nu știu. Ce bine. De ce îți dă play again? Întâlnește-mi monstruleți. Nu știu, sper să vă placă. 5 din 1. Capitolul 1 la al 5-lea nivel, cumva. Nice. Este o mascuță. Pentru COVID. Da. Ori nici prea s-aud de el. Păi. Unii mi-au pe... Al meu ăla cu 70 de mg, că joc pe rău ăla. Fight.
din asta. 70 de meci, costă 95 de avii. 78. 70 pe atal de meci. Are viață multă. Free. Era într-un scut, sau ce asta când nu înțeles. Dar până gre de aici. Și mănâncă planta aia să-mi bat piciorul. Planta e OP. E OP nice. Sport. Free. God damn it. Prădărilor. Asta, mi-a plăcut ăla, nu? Mi-a plăcut asta, dacă o să cop mai mult. Te bă la garul. Nu vă discop. Mi-a bucurat un pic pe aici asta. Deci o pun și pe asta. Ar da multe necesite. Și nu avem tare. Da, și niște schimburi. Ioi. Pe de fel pot să fac. Are boli. Mamaticule. Ia greu. Ce cu ăștia? Straight. Uite locul ăsta. Mama, că eu stau pe ăștia rău de tot. Mama, pe ăștia să joc. Acum avem timp de un meci, două. Faci. Am să-l pun de să uitați. Mama, că mai avem în următoarele capitole. 3 de bănuți, nice. O baptă. Tu ai spus slăbuția. Poți să râdă cât vreau, poți să râdă cât vreau. Bum, bum. Bă, ăștia doi, ăsta-i. Bum. Ăsta nu mai moare, vă spun. Nu. Hai să spuneți stai din Brawl Stars. Spuneți că e funny. Bum. Tot el blai pe tot. Acolo. Ha, dă un de asta. Ok, OP. Spiche. Deci cam inutil. Nici n-ajung până la bază la mine. Aș să ne aplodăm un pic bazooka. Da? Ce? Ce sunt astea? Fix pentru o tură, mă. Așa, level 5 tot. Nice. Luăm aici toate diamantele. Tot topurile la arena. Deci hai să ieșim. Ok, am asta. Asta o dată în pace. Ok. Da, aici? Nu,
Pe unde am dat? Aici. Ce-un caz aici? Unde am păi, fete? Ok. Ok, la căsiră mai rapid. Ok, hai. Acum, timp de 2-3 nivele, nu facem un nivel afară de cu... Nu, facem un nivel. Deci mi se pare baza mea. Oh, Spike! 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 Tu e Spike! Spike mea! Hai că cancionele, și nume copyright. Am un cooldown, cum la... Deci cu gardianul ăla mare, deși cu gardianul ăla mare să distrugem palatul, că ne cam enervează. Next. Ok, o grămadă de bănuți, nice, îmi place. Avem timp de un... Mai avem timp, nu? Hai, spawnez instant. Din a început meciul și-a spawnat. What? Dau cu tot pe ei, Păi pe mama lor, păi pe mama... 16 secunde! Mai încercam level bănuiesc. E cam dezrăsai pe copii. Da. Îți spuneți înainte, știi? Și cam OP. Ziceam că e... OP nu mai au. Dă-i cu tot ce ai, tacule. Dă-i cu tot ce ai, tacule. Că ne distruge la pe toți. Hai, nașule! Hai, nașule! Hai, nașule! Nașulele! Hai, nașulele! Spum! Direct, alertă! Ok? La final. Asta mai avem să nivel 2. Ce vă pornește? E bun. Ușor, sau slab. Bun. Bă, ce-am distrus pe copii. Ce-am distrus pe copii, ăștia. Copil, distret. Asta facem un episod mai scurt, de 13 minute. Poate să mai fac un episod, nu știu. Hai să mai facem un nivel. Să încerc că e pe scurt. Aproape, nu. Nu le fac eu de obicei. Da, asta mă enervează. Bă, le dau mai multe merg. Nice. Bravo lui. Eu zic că e mortul. Că m-a eliminat. Îmi bat în țară. Ăsta nebun, giga nebun, nebun. 14 minute, e ok, zic eu. Am dus upgrade-uri. Toate misiunile. Ajutăm. Ce? Nu. Aici. Ok. Atunci, pe data viitoare, bănuiesc.